Patronul moldovean care a păcălit mii de români că le vinde mobilă care nu exista a ajuns din nou după grație. Acesta fugise de sub escorta poliției, rupându-și brățara electronică în perioada în care se afla în arest la domiciliu. Un prieten l-a ascuns câteva zile, dar polițiștii din Chișinău l-au găsit și l-au dus în arest. Cu mai multe detalii vine chiar acum colega noastră Cătălina Buzoianu. Bună seara, Cătălina! Bun găsit tuturor! Mihail Șaran, patronul companiei de mobilă, a fost reținut vineri, după ce în urmă cu o săptămână reușise să evadeze. Asta după ce el singur și-a desfăcut brățara cu care era monitorizat, brățara electronică, iar mai apoi s-a făcut nevăzut. A reușit să facă acest lucru cu ajutorul autoturismului propriului avocat, iar evadarea s-a produs cu puțin timp înainte ca instanța din Chișinău să decidă arestarea lui preventivă. Asta deși inițial împotriva lui fusese luată măsura arestului la domiciliu. În tot acest timp cât a fost evadat, se pare că a fost ajutat de un prieten, iar polițiștii au făcut publice imaginile în care el se debarasează foarte ușor de brățara de monitorizare. În momentul în care a fost dus în arest și a fost întrebat de către anchetatori cum a reușit să se debaraseze de acea brățară, Șaran a spus că foarte simplu. Vă reamintesc, Mihail Șaran a fost arestat pe 19 ianuarie pe aeroportul din Chișinău, în timp ce încerca să părăsească țara după ce reușise să păcălească mai mulți clienți din Moldova, din Republica Moldova și din România.